slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. O să direct să mă duc să citesc textul la care m-am oprit ieri, fără să mai fac nicio recapitulare ca să înaintez. Deci, a doua carte Împărat, capitolul 2 și versetele ok, versetul 10. Ilie a zis, greu lucru cer, dar dacă mă vei vedea când voi fi rapid de la tine, așa ți se va întâmpla. Dacă nu ți se va întâmpla așa. Pe când mergeau ei vorbind, iată ca un car de foc și niște cai de foc i-au despărțit pe unul de altul. Și Ilie s-a înălțat la cer într-un vârtej de vânt. Elisei se uita și striga, părinte, părinte, carul lui Israel și călărimea lui, și nu l-a mai văzut, apăcându-și haina, l-a sfâșiat în două bucăți. Și a ridicat mantaua care i-a dăduse drumul Ilie, apoi s-a întors și s-a oprit pe malul Iordanului. Este un text care îmi place foarte mult. Multe lucruri le putem învăța din acest text. Dar o să încerc să mă concentrez doar pe ceea ce ne interesează. Vorbim de aspectul mai, un aspect discret al autoritatea unui om sau al cuvintelor care le spune. În acest text vedem, deja am spus asta ieri, Elisei și-a dorit foarte mult. A umblat după darurile spirituale. A căutat. Și a dorit foarte mult. De exemplu, Elisei oricum a fost ales ca și proroc în locul lui Ilie. Acest lucru era deja ales. Deci oricum, după ce Ilie pleacă, Elisei ia locul lui. Asta a fost deja o taret de Dumnezeu. Însă, ce se întâmplă aici? Nu depinde, adică, cum să spun asta? Ce va primi Elisei aici? Nu va primi doar pentru că a fost ales proroc în locul lui Ilie. Dacă urmărim textul, ce se întâmplă aici nu este Dumnezeu care spune, de exemplu, la Ilie, Ilie, ok, tu vei pleca, va trebui să transmiți cu tare sau cu tare lucru la Elisei. Va trebui să-i dai o îndoită măsură de Duhul care te inspiră. Nu. Nu Dumnezeu spune asta. Cu alte cuvinte, Ilie putea să plece fără să se întâmple acest transfer, dacă pot să-l numesc așa, între Ilie și Elisei. Putea să plece fără să se întâmple și Elisei oricum rămânea și fii prorocilor știau. Elisei rămânea oricum în locul lui Ilie. Nu era obligatoriu să se întâmple ce se întâmplă acum. Dovada este ca să se întâmple ce se întâmplă acum, Elisei a trebuit să fie persistent, că chiar stăpânul lui Elie îl spune,
rămân aici că Dumnezeu mă trimite acolo, rămân aici că Dumnezeu mă trimite acolo, rămân aici că Dumnezeu... Parcă vrea să scape de el. Dar este doar o impresie. Adică, parcă vrea, dar nu vrea să scape, dar ce are de dat nu poate fi dat la cineva care nu arată o dorință arzătoare. Ce are de a face asta cu tine și cu mine? Creștini mai sunt numit urmașii lui Hristos, nu e așa? Ucenici mai sunt numit urmașii lui Hristos. Ok. Faptul că suntem urmașii lui Hristos, anumite lucruri ni se acordă, ni se dă, ca să zic așa, oricum, da? Adică ai anumite, ca să zic așa, dacă ești născut din nou, automat sunt anumite privilegii care ți se dă pur și simplu, n-ai nevoie să te rogi pentru ele. Eu nu știam asta când m-am întors la Dumnezeu și râdeam când mă uitam pe caiete unde scriam jurnalul meu și unde scriam rugăciunile pentru care mă rugam. Mi-amintesc, citeam acolo și râdeam. Unul din subiectul meu de rugăciune era, ziceam, Doamne, vreau să mă nasc din nou în mod corect. Vreau să mă nasc din nou în mod corect. Adică, de fapt, eram deja născut din nou, dar eu mă rugam ca să fiu născut din nou. Nu înțelegeam că odată ești mântuit, ești deja născut din nou. Da, dar e ok, Dumnezeu știe că are de-a face cu un copil. Deci există lucruri care nici nu trebuie să le cerem. Odată ce suntem mântuit, suntem pecetluit. N-ai nevoie să ceri. Însă, faptul că ești mântuit nu îți dă acces la tot ce are Dumnezeu pentru tine. Faptul că ești mântuit nu înseamnă că Dumnezeu îți dă tot ce îți poate da. Nu e adevărat. Există anumite lucruri, cum am spus, care le primești. N-ai nevoie să te rogi pentru ele. Dar există alte lucruri care sunt ale tale, dar până nu vei manifesta o dorință pentru ele, nu le vei primi niciodată. Elisei i-a ales ucenic, i-a ales să fie prorocii locului Elie. Automat, tot ceilalți fii prorocilor știu asta. Știu că ăsta e ucenicul lui Elie, când Elie pleacă, el îi ia locul. Automat este respectat. Automat este recunoscut autoritatea lui. Dar nu înseamnă că neapărat va primi o îndoită măsură. Pentru a primi această îndoită măsură, el va trebui să arate că dorește din toată inima acest lucru. Chiar Dumnezeu spune despre el însuși: mă veți căuta și mă veți găsi, dacă mă căutați din toată inima. Cu alte cuvinte, dacă îl căutăm, dar așa superficial, nu putem să-l găsim. Pune o condiție acolo, zice, trebuie să văd că inima ta arde ca să mă găsești. Altfel, nu mă arăt. Oare e motivul pentru care mulți creștini se uimesc că unii l-au întâlnit pe Iisus și ei nu l-au întâlnit? Și consideră pe cei care l-au întâlnit pe Iisus nebuni. Poate nu l-au căutat destul.
fost o paranteză asta. Uh, deci, mă întorc la Elisei. Elisei putea să rămână frumos în locul lui Elie, fără să aibă îndoită măsură. Nu era obligator. Deși el înțeles, era cel mai bine pentru el. Asta a fost ce era bine la Elisei. A înțeles dacă vreau să rămân în locul lui, îmi trebuie ceva care nu am. Deși am stat cu el, am învățat, am stat lângă el, dar e ceva care nu am. Mă gândesc un pic și la Solomon. Este ales rege. Adică ales rege. Va înlocuiește pe tatălui David. Dumnezeu vine în vis și spune, ce vrei? Și el cere înțelepciune. Și acest lucru îi place lui Dumnezeu și Dumnezeu zice, o să-ți dau înțelepciune cum n-a mai fost un om care o să fie înțelept ca tine. Dar Dumnezeu chiar îi spune, n-ai cerut bogăție, o viață lungă, moartea dușmanilor, adică cam ceea ce de obicei oameni cer. Cu alte cuvinte, Solomon era deja de fapt împărat, putea să zică vreau bogății, putea să zică vreau o viață lungă. Și din moment ce Dumnezeu i-a zis cere ce vrei, Dumnezeu i-ar fi dat dacă ar fi cerut viața lungă. Și el ar fi rămas rege oricum. Dar funcția lui de rege sau împărația lui ar fi fost diferită dacă nu ar fi cerut înțelepciune. Ar fi împărat, dar nu ar fi împăratul înțelept care face că oamenii să plece de departe, să vină doar să audă înțelepciunea lui. Asta nu s-ar fi întâmplat. Dar ar fi fost rege. Ce încerc să spun este, ești creștin, crezi în Dumnezeu, dar asta nu înseamnă că ai încă tot ce poți să ai de la Dumnezeu. Și există o listă a lucrurilor care Dumnezeu vrea să ți le dea. Dar până nu vede în tine dorința arzătoare, nu le vei primi. Și aici Elisei cere această îndoită măsură. Ok. O primește. De fapt, răspunsul lui Ilie este acesta. Hai să citesc din nou. Zice, greu lucru cer la versetul 10. Dar dacă mă vei vedea când voi fi rapid de la tine, așa ți se va întâmpla, dacă nu, nu ți se va întâmpla așa. Aici este o altă dovadă că nu era obligatoriu să primească el o îndoită măsură. Chiar dacă era înlocuitorul lui Ilie, nu era obligatoriu. Stăpânul zice, ce ai cerut, există anumite condiții să se întâmple. Dacă împlinești condiția, se va întâmpla. Dacă nu, nu ți se va întâmpla. Deci nu era un lucru obligatoriu. Dar Elisei a înțeles că era un lucru important. Există lucruri care nu sunt obligatorii, adică nu ni se impun, dar care sunt importante. Ar trebui să avem înțelepciune să știm care sunt. Să le căutăm sau să le cerem. Ok. El a cerut. Acum, Biblia spune, ei mergeau. Pe când mergeau, ei vorbind. Iată ca un car de foc și niște căi de foc
i-au despărțit pe unul de altul. Și Ilie s-a înălțat la cer într-un vârtej de vânt. Sunt multe imagini unde vedem Ilie într-un car care se înalță. Pentru că se menționează carul, dar când citim cu atenție, Ilie nu s-a dus cu carul, s-a dus într-un vârtej de vânt. Facem de obicei repede legătura pentru că zicem, ok, un car este tocmai, cum să zic, un mijloc de deplasare. Și atunci zicem, ok, s-a dus în carul sus. Nu, s-a dus într-un vârtej de vânt. Și atunci, de ce carul? De ce carul de foc apare aici și nu îl transportă pe el? Pentru că carul de foc nu vine pentru Ilie. Carul de foc vine pentru Elisei. Și mai târziu, în textul care l-am citit, în capitolul 6, când se roagă, Doamne, deschide ochii, nu vedem un singur car de foc. Vedem un munte plin. Și textul menționează bine, în jurul lui Elisei. Și mă duc la referința din textul din Psalm care zice, Îngerul Domnului tabarește în jurul și scapă din primejdii. Carele de foc erau în jurul lui Elisei. Asta îți spune că tabarau, nu erau venit că, vine armata, ok, hai să mergem pe pământ să-l pazim. Nu. Erau locul lor unde stăteau de obicei. Tabarau în jurul acestui om. Dar nu a fost totdeauna așa. A fost un moment când au venit în viața lui, aici. Și o să spui, de ce spun asta? O să mergem într-un alt text. Și o să vezi, o să comparăm și o să vezi de ce cred că aici au venit în viața lui. Pentru că aici se întâmplă un transfer care automat îi dă o autoritate care el nu avea înainte. Și o să încerc să folosesc o ilustrație la omenească. Dar de ce spun că aici primești o autoritate care nu avea înainte? Pe înainte nu putea să desparte Iordanul. Dar uite ce se întâmplă acum. Versetul 13. Și-a ridicat, timpul trece repede, și-a ridicat mantaua care îi dăduse drumul Ilie. Apropo, o altă mică paranteză. Ilie a dat drumul la mantaua. Elisei e cel care s-a dus și a ridicat. Nu i s-a dat. Există lucruri care nu ți se dă, te duci și le iei. Am închis paranteză. Și-a ridicat mantaua care îi dăduse drumul Ilie. Apoi s-a întors și s-a oprit pe malul Iordanului. A luat mantaua care îi dăduse drumul Ilie și, vezi, se repete acest lucru. Mantaua care îi dăduse drumul Ilie. Dar nu a aruncat-o în mâinile lui. Cu alte cuvinte, mantaua era disponibilă, era responsabilitatea lui Elisei dacă vrea să o ia și să o folosească. Multe lucruri spirituale sunt așa. Sunt la dispoziția copilor lui Dumnezeu, dar până nu te duci să le iei, nu te poți bucura de ele. În fine, vine și a lovit apele cu ea și a zis, unde este acum Domnul Dumnezeu lui Elie? Și a lovit apele care s-au despărțit într-o parte și alta și Elisei a trecut. Fii prorocilor care erau în fața Ieronului, când l-au văzut, au zis, Duhul lui Elie a venit peste Elisei. Și au ieșit înainte și s-au închinat până la pământ înaintea lui. Adică ceea ce vă încurajez să faceți înaintea lui Dumnezeu.
să ne închinăm până cu fața la pământ. Deci, dar în vechime, când oamenii aveau în fața lor cum ar fi un om care era deosebit în autoritate, chiar făceau acest lucru. Da? Deci, acum, Elisei are o autoritate care nu avea înainte. Are abilități care nu avea înainte. Tocmai acum s-a împlinit condiția care Ilie a spus și a primit. A primit o autoritate spirituală. A primit o putere spirituală. Nu mai este același om. Și automat și guvernul ceresc nu-l mai tratează la fel. Hai să-ți dau o ilustrație. Dacă ai un prieten sau fratele tău, cineva apropiat care cunoști, care te duci la el acasă cum vrei, vă întâlniți, poți să-l vezi oricând vrei tu, e ușor accesibil, ca să zic mai simplu. Hai să presupunem că există, se face un nou guvern în țara ta și el, hai să zic, este ales ministrul apărării. Există oameni așa, adică nu era neapărat în politică, dar din cauza, să zic, parcursului profesional și relațiile lui, îi se propune un post în guvern. Pentru că, de exemplu, poate guvernul va să folosească imaginea lui. Da? Chestii de genul ăsta. În fine, indiferent de motiv, este ales ministrul apărării. Tu nu știi când se întâmplă asta. Dar când o să-l vezi, din moment ce el este ales ministrul apărării, automat, nu știu, probabil și aici, dar cel puțin, în Congo, automat are o gardă personală care este cu el. Sunt anumite lucruri care îi sunt date pentru propria lui protecție, ceea ce nu avea înainte. Dar protecția respectivă, gardă personală, ca să zic așa, care este cu el, de ce vine? Nu din cauza lui. Nu pentru că se numește X sau Y. Nu. Din cauza puterii care i s-a dat acum. Din cauza autoritatea care i s-a dat acum, nu mai poate fi lăsat ca un simplu om să se plimbe așa și să fie vulnerabil la orice nebun care, de exemplu, poate să-i facă rău. E păzit acum. Din cauza autorității, îi se dă niște gard. Gard se zice, sau gardă personală. Acum când te duci la el, nu știu aici acum, pentru că am remarcat cel puțin în democrațiile europeane, autoritatea e foarte mult, cum să zic, meprizat. Adică nu se respectă autoritatea. Da? Și se face asta din adâns, dintr-un anumit motiv. Dar, de exemplu, îți povestesc de cum este în Congo. Chiar dacă e fiul tău sau e fratele tău, când o să te duci acum la el, o să ai doi oameni cu doi soldați la ușă. Și înainte să intri, o să te întrebe, cine îl caută? Bineînțeles, odată ce te vor cunoaște că ești mama lui sau fratele, vei trece mai simplu, dar prima zi
O să te duci în casă unde intrai fără nimic. Acum ai soldat la ușă. De ce? Pentru că cel care îl cunoști, guvernul, i-a dat o putere. I-a dat o autoritate. Nu-l mai tratează la fel. Trebuie să aibă grijă acum de el. Ceea ce vedem pe pământ este doar umbra. Nu există un om să primească autoritate deosebită de guvernul ceresc. Noi zicem că suntem ambasadori, nu? Sau cel puțin așa trebuie să fim. Deci avem un guvern, dar de fapt este o împărație. Nu există un om pe pământ care să primească autoritate deosebită din cer. Adică nu autoritate care o primește fiecare creștin care e născut din nou, nu. Ceva deosebit din cauza funcției lui să nu fie înconjurat de o armată. Nu există. De aceea, de exemplu, unii mistici pot să se uită și să zice, la asta nu mă pot apropia. Se uită doar ce este în jurul lui, zice, nu, la asta nu mă pot juca, hai să mă duc să mă joc cu alt creștin. Autoritatea, când este încredințat unui om, este și o gardă care este atașat. De aceea când, e foarte subtil, dar de aceea când aici Elisei îi se încredințează această autoritate deosebită, carele de foc trebuie să vină să-l înconjoare. Pentru că automat această putere, autoritate face din el o țintă. Dovada în capitolul 6 este o țintă și se trimite o armată puternică pentru a-l prinde. Dar guvernul ceresc, cu multe înainte, a pus deja în jurul lui o gardă. O să mă opresc aici, timpul e înaintat. Mâine voi, cu ajutorul lui Dumnezeu, o să mergem într-un alt exemplu unde se întâmplă exact acest lucru. Cineva primește o autoritate deosebită și imediat garda cerească apare. Dumnezeu să te binecuvânteze.